Salut! Spune cum a fost meciul și cum s-a Meciul a fost la dispoziția noastră, dar am făcut 4 greșeli care ne-au costat foarte mult la începutul primei represe. Păcat. Acum, după ce s-au terminat meciurile din turul play-off și ați văzut toate adversarele, care ți se pare mai periculos? Toate echipele, primele 4 echipe din campionat sunt ca și valoare apropiate. Depinde de ziua sau de forma care o prinde fiecare. Ești în prima linie și ai făcut cunoștință cu adversarii din prima linie. Da. Ce grămadă crezi că... Grămezile sunt destul de echilibrate, mai ales Baia Mare, Timișoara și Faro e o echipă destul de puternică pe grămadă. Nu pot să spui că sunt unii favoriți sau unii sunt mai slabi. Deci majoritatea sunt cam la același nivel. După această înfrângere mai avem șanse la primele 2 meciuri? Șanse sunt, deci până la ultimul meci. Am câștigat un meci, am luat bătaie de la 2, putem să batem Timișoara, Baia Mare aici și depinde ce fac și celelalte. Urmează o deplasare grea la Timișoara. Foarte bine. Cum crezi că o să fie meciul? Greu, cum a fost și aici. Noi încercăm să-l abordăm cât mai bine și să scoatem maxim din el. Nou sezon, nou format al Superligii, crezi că e mai bine structurat decât până acum și sezonul actual e mai Bine echilibrat? structurat, da, mult mai echilibrat, pentru că ultimele 8 meciuri sunt de o intensitate foarte mare și echipele sunt de valoare apropiată, nu se mai găsesc echipe, să zic, de rangul de jos. În final, un scurt mesaj pentru fanii tăi. Să fie alături de noi, că până la urmă să izbutim. Mulțumesc frumos. Mulțumesc și eu.